După cum bine vedeți, jucăm un nou joculeț numit Traffic Rider. Ok. I-am mai jucat. E foarte tare. Să sperăm că nu o să ne mai întrerupă tipul cu BMW-ul ruginit. Mamă! Mac, mac! Mâine o să facem un videoclip cu update-ul de pe Brawl Chiar mâine. Da, pentru mâine la ora 10. Mâine va fi la ora 10 update-ul. Așa e confirmat, deci totul este confirmat, deci mâine la ora 10, adică pe 14 mai la ora 10, adică mâine. Am ciocnit de un camion BMW. BMW-urile sunt rele în joc. Mi-am crăpat capul. Mai aveam... Nu pot să cred. Oameni buni, am pierdut la final. Ok, și dacă vreți o să mă apuc și eu de trafic car, de trafic car. Nu uitați de like, share și subscribe la canal, pentru că câte am văzut nu prea am subscribe la canal și nici like. Și click pe clopoțel real, buton de abonare, încă o dată vă repet. Asta e finalul videoclipului sau ce? Nu. Păi te zici acum să se aboneze, numai că asta se spune la final. Da. Dar la noi așa se procedează, se dă like înainte de finalul videoclipului. Oh. Da, mi-a spart capul din nou. Ok, o să mă reapuc și eu de Traffic Rider. O să mă reapuc, băieți, o să mă reapuc și eu de Traffic Rider. Nu mai claxona mașinuța albastră ce ești. Eu o să mă reapuc și eu de Traffic Rider cu chestia, o să mă apuc. Păi o să mă reapuc, știu atunci că unii cred că v-am supărat pentru că am început seria, dar o să mă reapuc și va trebui să rămână de la început la nivelul 3. E foarte tare și Da. tu ai reușit să treci de nivelul 3? Nu știu. Eu mă îndrept cu viteză mare către final. Păi eu am făcut unde ești și în ce zonă ești acum? Nu știu exact, dar am trecut de două final. Ești în pădure? Nu sunt. Acum în oraș? Da. Adică nu ți-a instalat ție Traffic Rider. Mai am puțin. Nu văd finalul. Trebuia să nu mă prăbușesc acolo. Nu uitați de like, share și subscribe, dar am repetat asta acum un minut, dar... Am reapat și noi de Traffic Rider. Ne-a revenit seria noastră, cea toate zile de Traffic Rider. Și va trebui să le luăm de la început, gen nivelele, dar zici ce, o să facem asta într-un episod. O să încercăm, adică, o să facem un episod de 10 minute, ca de obicei. Da. Ok. Mi-am spart capul din nou. Se pare că filmarea mea poate șergeți în filmarea. Nu vreau filmarea asta, nu vreau. Merg cu 8000 de kilometri la oră pe scooter. Dar de ce? Nu știu, dar e prea rapid pentru un scooter. Oh my god. Mă da și acum și pe mine. Taci. Și nu uitați, oameni buni. Oameni buni, un sfat. Niciodată să nu mergeți pe un scooter cu 800.000 de kilometri la oră, că vă spargeți capul grav și pierdeți nivelul. Cred că am repetat nivelul ăsta de 1000 de ori. Mașina
Nici chiar așa nu știu. Accelerăm și nu o să câștigăm. Yes! Nu, o secundă, Jocul ăsta e defect. Eroina, mașina. Hai că nu cu mașină, dar ăștia toxici. Dacă mă mai încurcă vreodată vreun camion din ăla de marfă cu pește crud, Oi, aici. Ok, trebuie să ajunge din nou, trebuie să mă duc la serviciu. Cu scuterul meu, care poate fi ele. Asta e povestea jocului, trebuie să te duci la serviciu. La serviciu. serios, chiar asta e? Da, o să dau pe butonul cu continuă. Trebuie să mă uit la o reclamă. Nu. Dar dacă nu aveți What? nu reclamă. Ce naiba? Și acum o să-mi primesc banii de videoclipul acesta și eu o să-mi primesc banii pe reclamă. Ok, era să plece să carcă cineva să-mi iei cu camionul, că eu să fac capul cu el. Ok. Cântăm și ne facem capul. Acum imediat. Trebuie să ajung cu mașina. Mi-am Cocaina. ciocnit de... M-am ciocnit de o Dacia albastră. Mulțumesc pentru acest cadou. Sunt unic. Hai să unică cu el. Oh, Ce? nu. Misiune ușoară. Misiune independență, misiune cu bun. Misiune 11 secunde va fi. Acum suntem în pădure. Dacă auziți sunete enervante fundal, sunt de la sucrera mea care nu încetează să cânte. Da. Sau de la motocicleta mea pe clipul meu. Ok, am ajuns în pădure aici. Mă cât pot aici, mă pădure asta și o fia. Și simulatorul se puțin cam realistic. Cred că bă... Bă! Trebuie să știe bă aici. Nu! M-am ciocnit de un Volkswagen albastru. Frate! Tony, ți-am trimis și ție videoclipul ăla cu o chestie amuzantă? Da! Pierdut! Frunză verde de orez. Da, nu spune. Bine. Trebuie să ajung aici imediat. Mai sunt 3 ceasuri. Mai trec. Dacă mi-a spart capul, nu din nou. Încă 15 secunde mai am. Hai toată lumea. Oh my god! Ce viteză! Oh my god. Așa nu știu. Cu viteza asta, cu viteza asta îi depășesc pe toți. Da, nu. Oh my god. M-am lovit de bara de la tir foarte moale și mi-am spart capul. Am trecut prin camion. What? Am trecut prin camion fără să mă claxoneze cineva. Nu. Nu cred ăla de joc. Trebuie să te duci la muncă fără să-ți spargi capul de 4000 de ori.
Da! Vin în nou reclamă. În sfârșit. Între timp în China. Eu am locul de muncă în Italia, acum de corona. E o reclamă aici. În Italia? Păi la ce nivel ești? La ce nivel? Habar n-am. Eu acum sunt la 3. Aici este jocul, aici e foarte greu. Deci aici n-am reușit în cei 20 de ani ai mei. Sunt la nivel... Sunt la nivelul... Ah, gata. Sunt la misiunea 2. Sunt la misiunea 2. Mamă, ce tare e aici. Da. Nu, ce ai? Nu, că ne dau ăștia de la YouTube. Nu știu ce. Da, știu, și pe aia o să ne dea și... Fără manele pe YouTube. Da, dar așa am o idee, să punem muzică de copii mici. Nu! Muzică de copii mici. Nu mai plânge, bie mic. Pădurea cu arune, aveau ca să doi pisici. Ce zici? Vine pupăza și spune: am corona ras de aici. Cu siguranță asta e și în pas cu moda. Nu spune YouTube aici. Băi, schem, nu mă lasă. Am corona ras de aici. Pupăza cu arune, aveau ca să... 10... Nu vreau motorete, că m-am spraierit. Dar data trecută în episodul 2 m-am spraierit cu motocicleta, gratis. Da, Trebuie să mă duc la muncă, pe toată planeta Pământ. Să mă duc până la pizzerie. eu nu o să mai ajung în Italia vreodată. Eu poate să ajung în oraș. Cred că eu o să ajung mai bine. Bă, dar sunt 37 de ele. Bă, Da. ce mă să termin nivelul ăsta 20 de ani revenit să le termin. Am pus în registrare cu pauză. Oh my god. Mare gol. Spunem că măcar ajung să termin nivelul ăsta. Muzicele de copii mici. Ce zici? Am trecut de primul steag de final și m-am ciocnit de mi-am spart capul. Eu mai am 10 minute. De ce tu? Ghilionistul! Oh, nu. Oh, nu. E un ghilionist. Spune... Nu! Din Wuhan. Bun, asta a fost și videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut cum mi-am spart capul. Salutare! Glumeam doar. Mai fac și eu. Mai încerc o dată și dacă nici de data asta, dacă nici de data, eu fac alt video. Clipuri de peste 10 minute. Da. Clipuri de peste 10 minute. Al meu are deja 14 minute. Bun, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați like, share și subscribe și click pe clopoțel pentru a vă abona la canal. Așa că ne auzim data viitoare. Deci până atunci, pa, pa!